Bun venit la un nou episod din seria despre trup, minte și suflet. Mă bucur enorm că ești aici cu mine, mai ales acum, în prag de sărbătoare. Astăzi am simțit nevoia să vorbim despre ceva profund, ceva care simt că poate atinge inima fiecăruia dintre noi, și anume renașterea interioară. Pentru că nu-i așa? Paștele nu e doar despre tradiții sau mese în familie sau ouă roșii, ci e și poate mai ales despre transformare. Despre moartea a ceea ce nu ne mai servește și renașterea noastră în versiuni mai conștiente, mai împăcate cu sine. Așa că te invit să luăm împreună o pauză, să ne tragem sufletul și să vorbim cu inima deschisă despre ce înseamnă de fapt o renaștere interioară. Acum, nu știu, poate multă lume își imaginează că renașterea aceasta interioară se produce într-o fracțiune de secunde, este ca o iluminare, este un fel de revelație. Și de la un moment la altul te-ai trezit renăscut. Poate că există și astfel de cazuri, dar sunt foarte puține. În general, renașterea nu este un moment spectaculos. Este consecința a unei serii de decizii mici, intime, prin care alegem, într-un fel sau altul, să ne conducem viața. Decizii care pot duce la întoarcerea spre noi înșine. Renașterea este, de asemenea, curajul de a lăsa în urmă frica, obiceiurile care ne țin blocați, gândurile care ne rănesc și de a face loc pentru lumină și speranță. Așa cum natura învie primăvara în fiecare an, și noi avem ocazia să ne naștem, să ne punem întrebări esențiale. Cine sunt eu acum cu adevărat? Ce părți din mine simt că este timpul să le las în urmă? Ce vreau să devin? Ce vreau să fiu în final? E ușor să ne gândim la drumul patimilor ca la o poveste din alt timp, din altă viață, de acum 2000 de ani. Dar dacă ne uităm mai profund, noi trăim acest drum fiecare în felul nostru. Pentru mine, acest drum al patimilor reprezintă de fapt lupta, chinul și suferința în final de a renunța la ego și la tot ce construiește acest ego, preconcepții, prejudecăți, limitele pe care ne-au fost impuse de-a lungul vieții sau pe care din inconștiență ni le-am impus noi singuri. Și această înțelegere mi-a venit într-un moment în care mă plimbam prin natură, căci în natură îmi vin cele mai multe revelații, să zic așa. Și cred că era tot așa în perioada Paștelui într-un an și mă gândeam un pic la drumul patimilor al lui Isus, la felul în care a fost chinuit pe acest drum. Și ca să ajungă în final pe cruce, da? Și să moară. Și acest drum, exact aceasta reprezintă moartea și renașterea în spirit, dar aceasta nu înseamnă să mori fizic, ci doar să moară acest ego, această entitate pe care ai creat-o și care crezi că te reprezintă, dar nu ești tu acel ego, ci este un cumul de experiențe, de învățături, de educație, cu preconcepții, prejudecăți, idei fixe, tradiții, tot ceea ce te reprezintă.
Chiar și Paștele este o tradiție și asta poate să ne țină legați în ego, chiar dacă pare contradictoriu. Deci, acest drum este de cele mai multe ori un drum dureros, în care vezi clar că ceea ce știai tu nu este totul. Că binele tău poate să nu fie binele altuia. Că răul poate fi, de fapt, o lecție cu multă lumină ascunsă în el. Știu, este confuz, te simți pierdut, îți fuge pământul de sub picioare, dar tocmai acolo, în haosul și în confuzia asta, începe transformarea adevărată. Trebuie să mori pentru ca apoi să renaști. Și, cum spuneam înainte, nu vorbim de moartea fizică, ci de moartea simbolică, de moartea ego-ului, a iluziilor, a versiunilor vechi și depășite ale tale. Și adevărul e că nimeni nu renaște ușor. Dar fiecare pas pe acest drum te apropie de tine, de adevărul tău, de libertatea ta și de lumină. În zilele noastre, atunci când vine vorba despre post, toată lumea vorbește mai ales despre mâncare. Ce să mănânci, ce să nu mănânci, ce să faci, ce să nu faci, cum să-ți cureți corpul și așa mai departe. Dar foarte rar auzim despre postul emoțional sau despre postul mental. Și poate că aici este adevărata esență. Pentru că, sincer, ce folos are să renunți la carne sau la alcool dacă în tine fierbe furia, neiertarea, invidia, judecata? Ce rost are? Însă atunci când elimini din tine tot ce te trage în jos, ce-ți provoacă rău, gânduri care te sabotează, resentimente care te țin blocat, emoții reprimate ani de zile, ceva se întâmplă în tine. Se creează un spațiu. Și acest spațiu este premisa ca mintea și inima să se liniștească. Și atunci începi să simți nevoia unui post și la nivel fizic. Nu va mai veni ca o impunere a perioadei de dinainte de Paști, nu va mai veni ca un trebuie, că așa suntem obișnuiți, că așa vine din familie. Vei simți nevoia să-ți purifici și trupul prin a mânca mai curat, prin a mânca mai sănătos, prin a mânca mai conștient. O vei face nu pentru că trebuie, nu ca să bifezi o regulă, ci că așa simți și vrei tu. Și vorbind despre acest post fizic, mental și emoțional, eu nu vreau să spun că toți trebuie să deveniți pusnici sau asceți. Nu, vă puteți bucura în continuare de bucuriile vieții, de viață, da? Dar în mod conștient, să alegeți ceea ce faceți, ceea ce gândiți și ceea ce introduceți în gură și ce scoateți pe gură, un fel de detox general pentru trup, minte și suflet. Pentru că în zgomotul acestei lumi, în agitația care ne înconjoară zi de zi, uităm cine suntem. Însă, în liniștea pe care o aduce acest post interior, începem să ne auzim din nou. La început mai firav, mai subtil, apoi din ce în ce mai tare. Să ne simțim, să ne întoarcem acasă, în noi. Și
Poate primul pas în acest post emoțional e chiar acela de a ne pune niște întrebări sincere. Întrebări la care poate n-am avut niciodată curajul să răspundem până acum, dar care pot fi începutul unei mari eliberări. De exemplu, ce gânduri îmi consumă energia zi de zi? Sunt ele gânduri care mă ajută, care mă susțin, care îmi dau energie? Sau din contră sunt gânduri negative, sunt îngrijorări, sunt frustrări care mă apasă, mă coboară, îmi sug toată energia? Sau, de exemplu, ce emoții nu am lăsat niciodată să se vindece? Ia-ți un moment, chiar astăzi, și simte care dintre ele te atinge cel mai tare. Nu trebuie să dai un răspuns complet, doar observă ce se întâmplă în tine. E suficient. Răspunsurile nu vin mereu imediat, dar întrebările potrivite pot deschide uși acolo unde până acum vedeai doar ziduri. Paștele ne mai amintește că suferința și durerea fac parte din viață. Oricât am fugit de ele, oricât le-am respinge, oricât le-am nega, ele apar din când în când în viața noastră. Și ele sunt pietrele pe care pășim ca să ne ridicăm, ca să ne dezvoltăm, ca să evoluăm. Nu le putem evita, dar le putem transforma. Și revin la motoul pe care l-am exprimat anterior: ca să renaști, trebuie mai întâi să mori. Ca să găsești fericirea, trebuie să cunoști suferința. Pentru că, vezi tu, trăim într-o lume duală. Și o lume duală înseamnă o lume a polurilor, pozitiv și negativ. Trebuie să existe concomitent. Nu există fericire fără durere și suferință. Și la fel, nu există durere și suferință fără fericire. Datoria noastră este să găsim balansul între ele și pacea atunci când înțelegem despre ce este vorba. Deci, ca să urci spre lumină, mai întâi trebuie să cobori în întuneric. Și nu este vorba despre un întuneric exterior. Nu ne referim la o cameră întunecată. Este alegoria tenebrelor interioare pe care fiecare dintre noi le poartă. Frici ascunse, rușini adânc îngropate, răni nevindecate, judecăți despre noi înșine. Acolo este adevărata provocare, să avem curajul să ne uităm în ochi propriile umbre. Să le vedem, să le recunoaștem și să aducem lumină în acele locuri. Uneori, tocmai crizele, situațiile cele mai dureroase, mai neașteptate, mai greu de dus, sunt cele care ne dau șansa de a vedea cine suntem cu adevărat. În momentele acelea nu mai poți fugi, nu mai poți ascunde nimic. Așa că întrebarea cum scap de întuneric poate fi văzută mai degrabă ca ce parte din mine are nevoie să fie văzută, chiar dacă mă sperie, chiar dacă mi-e frică. Pentru că uneori tot ce are nevoie o umbră ca să se vindece este să fie luminată cu blândețe. Se spune adesea că iertarea ne face liberi.
Dar iertarea nu înseamnă a scuza ceea ce s-a întâmplat, nu înseamnă a uita, nu înseamnă nici măcar a fi de acord cu ce a făcut celălalt. Iertarea înseamnă, în primul rând, să renunți la povara pe care o cari, să te eliberezi pe tine. Pentru că atunci când iertăm, nu justificăm trecutul, dar ne luăm înapoi puterea. Uneori asta înseamnă să îi ierți pe ceilalți pentru ceea ce nu ți-au oferit. Alteori e nevoie să te ierți pe tine pentru tot ce n-ai știut să fii. Dar iertarea adevărată merge dincolo de cuvinte. A spune te iert e ușor, dar a ierta cu adevărat înseamnă ceva mult mai profund. Înseamnă să accepti că oamenii nu se vor purta mereu așa cum vrei tu, că vor greși, că te vor răni, că vor acționa din frică, din neputință, din rănile lor. Iertarea înseamnă să accepți acest lucru, chiar dacă, de multe ori, nu înțelegi. Pentru că poate nici nu e nimic de înțeles la urma urmei. Și iertarea începe tocmai acolo unde nu cauți explicații, ci pur și simplu accepti cu inima deschisă. Însă, cea mai grea formă de iertare este să te ierți pe tine însuți. Pentru că de multe ori sau de cele mai multe ori suntem propriul nostru călău. Ne pedepsim în gând, în tăcere, ani întregi, mult mai crunt decât ar face-o oricine altcineva. Și a te ierta înseamnă să-ți recunoști greșelile, da, dar și să te strângi cu blândețe în brațe, în ciuda lor. Pentru că a greși e omenește, face parte din viața a greși, este drumul nostru de a învăța, de a deveni mai buni și a evolua, cum am spus și mai devreme. Pentru că, da, nu ai știut atunci, poate n-ai putut, dar astăzi știi și poți să alegi altceva, poți să alegi să te ierți și în felul ăsta să și renaști. Renașterea nu este doar despre a te vindeca. Este și despre a-ți redescoperi speranța. Este momentul în care începi să crezi că ești demn de iubire, că viața ta are sens, chiar și atunci când pare că nu are. Învierea speranței înseamnă să nu mai rămâi ancorat în trecut. Da, este important să înveți din el, dar nu trebuie să trăiești în el. Înseamnă să-ți arunci lujerii spre viitor cu încredere, chiar și atunci când nu ai toate răspunsurile. Cel mai absurd lucru este să crezi că în prejurul tău nu se schimbă nimic, că totul va rămâne la fel, că stagnează. Dar asta este imposibil, pentru că viața însăși înseamnă evoluție. Înseamnă schimbare tot timpul, înseamnă adaptare. Dacă nu ne-am fi adaptat în continuu schimbărilor din jurul nostru, n-am fi fost aici. Nu? Astăzi. Deci viața înseamnă, încă o dată, schimbare, evoluție, creștere. Este neproductiv să te încăpățânezi să rămâi în aceleași forme predefinite pe care le cunoști de cu 10 de ani în urmă, aceleași tipare, aceleași gânduri. Să te ții legat de trecut. Crisparea în ce a fost și stagnarea în cum ar trebui să fie nu sunt caracteristice vieții.
Ele sunt caracteristice eternității, morții, pentru că acolo nu se schimbă nimic. Acolo totul rămâne la fel. Însă speranța este vie, respiră, crește și înflorește doar atunci când o lași să iasă din colivia fricilor tale și a trecutului. Așadar, renașterea nu înseamnă doar să te vindeci, ci să-ți deschizi inima și mintea către noi posibilități, să crezi în noi începuturi, chiar și când toate semnele par să spună că este imposibil. Și în toate aceste suferințe care ne înconjoară, speranța moare ultima, nu-i așa? Deci să rămânem ancorați în viitor, să rămânem ancorați în binele pe care îl putem crea în viața noastră și în jurul nostru. Și pentru noi, bineînțeles. Speranța și schimbarea merg mână în mână și sunt șansele noastre de a renaște. Să folosim atunci această săptămână de Paște și sărbătoarea Paștelui și simbolul Paștelui ca pe o oportunitate profundă de a ne ridica, de a ne desprinde din ceea ce a fost și a ne regăsi sensul în mijlocul haosului și a incertitudinii. Pentru că Paștele este o șansă, este o speranță, o invitație de a te opri, a-ți onora durerea și a celebra renașterea. Poate că astăzi te afli pe drumul unei transformări și nu știi exact către ce te îndrepți. Sau poate că încă porți în tine frici care te țin pe loc. Dar vreau să-ți reamintesc ceva esențial. Tu nu ești ceea ce ți s-a întâmplat. Nu ești nici etichetele, nici eșecurile, nici traumele prin care ai trecut. Ești un suflet în continuă devenire. Și chiar dacă astăzi simți că nu știi încotro te îndrepți, e ok. Nu știm întotdeauna unde trebuie să ajungem. Trebuie doar să conștientizăm acest lucru, că chiar și în cele mai întunecate colțuri ale inimii, o mică scânteie poate aprinde lumina. Alege să te reîntorci la tine, să renaști, să te îmbrățișezi cu tot ceea ce ești, așa cum ești acum. Suflet bun, îți mulțumesc că ai fost aici, că ai ascultat și îți doresc un Paște binecuvântat, cu liniște și cu inima deschisă spre tine și spre viitorul tău. Pe curând!